Să-i spun cum o cheamă, să-i spun că îmi place, dar ce mă fac dacă tace? Să-i spun cum o cheamă, poate să mă cheamă, să-i spun că îmi place, dar ce mă fac dacă tace? Aștepta pe cineva, dar nu pe ea, a venit deodată în viața mea, a zâmbit așa deodată și pe loc, mi-a stat inima de tot, de tot. Poate m-a iubit dacă știi cum mă cheamă, poate m-a iubit dacă știi că Este ora 22. Bună seara, domnilor și domnilor, sunt Laurențiu Vădu, vă ascultați radiojurnalul la Radio România Actualități pentru început, principalele știri pe scurt. Ministrul Sănătății a demis conducerea Direcției de Sănătate Publică Iași și a cerut schimbarea din funcția directorului Spitalului Sfânta Maria, unde 6 copii au murit din cauza unei bacterii. Ministerul Finanțelor va prezenta